Salutare! În clipul de astăzi vreau să vă prezint câteva motive de ce vă curge apă din unitatea internă la aerul condiționat. Una și cea mai des întâlnită la aparatele de aer condiționat este tubul de scurgere, da? Aici vorbim despre aere condiționate mai vechi, nu cele montate noi. Când sunt montate noi, acolo o să fie altă treabă. Dar la astea vechi. La astea vechi, dacă scurgerea se înfundă, normal că și tava de scurgere se dă pe afară, nu? Cum se spune. Adică să umple toată, da? Și îți scurge în casă după aia, că e normal. Ca început am să vă arăt cum desfund eu această scurgere. Nu trebuie să băgați, cum se cheamă, firul ăla pentru electricitate, nu? Care trage în firele. Eu vă arăt o altă metodă. Doar că trebuie să desfaceți carcasa. Acum repede am să desfac carcasa mea de aici. Eu aici am două șuruburi. Acum la voi depinde modelul. Cum spun în fiecare videoclip, depinde modelul aparatului, da? Aveți două șuruburi aici sau două aici așa jos, dar care au un capac ca să nu se vadă. După ce ați desfăcut șuruburile, vedeți că sus are 3 cleme deasupra aparatului. Cel mai bine folosiți o șurubeniță dreaptă, nu de asta în cruce, că eu nu am acum momentan aici. Trageți ușor și el trebuie să iasă. Pentru a desfunda tubul, să vă arăt, ca să, ia să vedem, se vede acolo orificiul, da? Pe unde are scurgerea la tavă. La mine asta e curată, nu este nicio problemă. Dacă vreți să curățați tava, cumpărați o soluție de degresare, nu? Degresant sau cum se cheamă el, da? Așa, și am să vă arăt cum fac eu ca să desfund scurgerea la aerul condiționat. Eu am găsit o metodă. Știți ce e asta, nu? Ați fumat narghile? Ați fumat, cred că, sigur. Dacă nu, în loc la țeava asta, puneți un țușpic dintre ăla de la silicon, nu știu cum se cheamă, un cap de ăla, da? Îl tăiați puțin într-o parte și în cealaltă ca să intre pe furtun. Și îl băgați aici frumos. Deci, ca să ajungeți la orificiu acolo, da? Ia să vedem dacă vine puțină lumină acolo ca să se vadă, dar în fine. Să ajungeți să intrați puțin în acel orificiu de acolo, da? Puneți acolo presat. Stați așa să-l pun bine. Și suflați. Nu trageți, suflați. Că dacă trageți toată măzga aia care s-a depus pe acolo, da? Tot mucegaiul și toate alea. Și faceți așa. De 2-3 ori. Și dacă mai puneți și puțină apă caldă prima dată, e perfect. Și vă spun eu că nu o să mai aveți treabă cu scurgerea. Cam asta e cu scurgerea la aere condiționate. Deci, folosiți o șmecherie de asta. Doar că trebuie să dați carcasa jos, da? Acum, pentru cei care au montat și le curge apă în casă, să verificați următoarele chestii, da? Prima dată, verificați dacă este în cumpănă. Adică puneți bolobocul cumpăna cum vreți voi, să vedeți să fie dreaptă. După aia, dacă e montat tot așa nou sau și vechi, poate fi problema. Dar nu, mai bine vă arăt la unitatea cealaltă care o am desfăcută. Ca să vă arăt prin spate pe acolo cum e problema, da? La ce să vă uitați mai exact. Dacă aveți filtrele murdare, aici radiatorul e murdar, filtrele murdare,
o să găsiți bulii de apă pe această paletă, da? Și o să vă curgă. Aici o să fie bulii de aer. Așa, bulii de aer, bulii de apă. Nu bulii de aer, bulii de apă. O să fie pe aici așa și o să vă, normal că o să vă curgă în casă, da? Așa că haideți să mergem afară la... Eu am o unitate externă și am să vă mai arăt acolo câteva probleme și am să vă mai explic una alta de ce vă curge în casă apă, da? Care pot fi cauzele. Așa că ne vedem afară. Eu am venit afară, sper să nu râdeți că am umbrela în spate, dar la mine plouă. Așa, să continuăm cu problemele la unitatea internă, da? Uitați, aici e spatele, da? Ăsta e tubul care vine cu aparatul, da? Dacă e mai vechi aparatul, exact aici de unde e tava de scurgere, acolo și a jos, da? El are o clemă acolo. Verificați și acolo să nu vă curgă apă. Cu timpul se adună tot felul de nebunii pe acolo și se desface clema aia. E pe acolo pe undeva, dar oricum, ați prins ideea, da? Tubul care se prinde de tava de scurgere la unitatea internă. După aia, trebuie să, cum să vă zic eu, tubul de scurgere trebuie să aibă pantă. Asta e altă problemă care nu prea se respectă în general. Adică când se montează aerul condiționat, dar aici e vorba de aere condiționate nu montate recent. Dacă e montat recent, gândiți-vă că și panta poate să fie o problemă. Altă cauză, în spate, la aerul condiționat, dacă nu sunt izolate bine tuburile, da? Și ele rămân așa desfăcute, o să fac condens pe ele, da? Și o să vă curgă apă exact pe perete. Deci aveți grijă și la treburile astea. Verificați și treburile astea. Așa, acum, de ce se înfundă la noi scurgerile, da? Cu timpul, praful, mizeria, mucegaiul, cu condensul împreună, face o gelatină. Gelatina aia se depune pe tuburi, e un fel de muci, să zicem pe românește. Și aia nu prea pleacă așa de ușor. Dacă a început să plouă la noi mai tare, dar nu contează. Noi terminăm videoclipul și mergem mai departe. Și de asta vă zic, faceți treaba aia care v-am arătat-o eu în prima dată, adică cu tubul, cu țâșpicul ăla de la silicon și suflați. Dacă puteți să puneți și apă caldă, ar fi perfect. Cu atâta să moaie mai repede tot ce este pe scurgere. Uitați ce plouă aici la noi. Și altă problemă ar mai fi tava de colectare a apei. Asta rare ori se întâmplă, dar se întâmplă și treaba asta. Adică să fie crăpată. Îți dai seama de treaba asta, doar că trebuie să desfaci tot așa capacul, ajungi la tavă, dacă vezi că ai apă în tavă, înseamnă că nu-i ruptă. Dar dacă nu este apă, începi să torni niște apă, hai să vezi dacă îți pierde pe la tavă, da? Pe de sub, că e normal, dacă nu mai ai capacul, se vede totul pe acolo, da? Așa e, ce să vă mai zic? Cam astea sunt problemele în mare. Sper să înțelegeți ce v-am spus. Și na, ce să vă mai zic? Dacă mai aveți nelămurit, un mesaj acolo și vă răspund. Și dacă pot să vă fac un video, îl fac. Dacă nu, o să facem când ajungem la acea problemă, adică să găsesc acea problemă, da? Deci ce să vă zic, eu vă salut, să aveți o zi cât mai bună,
până data viitoare, toate cele bune. Nu uitați să dați un like dacă v-a plăcut acest clip. Numai bine!